am apucat să vă arăt două vagoane de marfă, o cisternă de la Tillig și o gondolă de la Fleischmann. E o gondolă acoperită. Și locomotiva 060DA clasică pe care vreau să o pun pe șine să văd cum funcționează decodorul cu lumini, adaptor, încărcător, transformator, cumpărat de la domnul Andrei Guran de pe un grup de Facebook. Aveam eu nevoie de o alimentare mai puternică pentru Pico Digi1 și acesta este un încărcător de laptop cu mufa schimbată să se potrivească la Rocco, dar se potrivește și la Pico. Teoretic este mult prea puternic pentru Pico Digi1, e peste ce recomandă maxim cei de la Pico, dar s-ar putea să nu fie o problemă. Aveam nevoie de unul mai puternic pentru a rula mai multe locomotive. Vreau să rulez 4 locomotive în același timp. Și alimentatorul implicit, default, cu care vine Pico Digi1, la mine rula maxim 2 locomotive, nici măcar 3. Mufa schimbată să se potrivească cu Rocco și Pico. Am două telecomenzi. Lumină F0, F1, F2, F3, F4. Vedem. Adresa 3. Uitați-mi cât de frumoasă e. Niște șine Pico, locomotivă, alimentarea de la Pico Digi1. Pico Digi1 e alimentat de noul transformator. Cele două vagoane încă nerulate. Parcă prin decembrie le-am cumpărat, nici nu mai știu. Dăm telecomanda pentru sta 3. Pe ce? Da. Roșu, alb. Roșu, alb. Far central. Prima oară când pornesc locomotiva. Pentru prima oară pornește excepțional de bine. F1 s-a stins farul central, sau farurile centrale s-au stins, s-au aprins. F2 în postul celălalt. F2 în postul 1 și noi suntem pe postul 2, F4. S-a stins lumina din postul 2. S-a aprins lumina din postul 2. F2, am stins lumina
F2, am aprins lumina. Hai să desfacem acest vagon DB Cargo. N-am făcut prea bine. Nu știu ce fel de scoci e ăsta, dar nu e bun. Îmi place cutia asta, că e micuță. Uite, roșu, alb, roșu. Și când apăs pe F3, e alb și aici. Și merge cu alb în spate. Hopa! Și acum merg înainte, dar vagonul urmează locomotiva, chiar dacă nu e cuplat, pentru că e pantă în stânga. Ia uite. Ia să vedem. Acest vagon are cuple Fleischmann, sau cum se pronunța. Deci nu sunt cuple normale, nu sunt cuple Rocco scurte, sunt cuple Profi Fleischmann. Foarte frumos vagonul. Îmi place că are stampoanele negre. Prelata asta deasupra nu mă pasionează, dar e ok. Și se dă și jos. Aha. Deci o să ruleze și fără prelată. Rulează și cu. Ok. Merită. Să-i pun cuple normale. Momentan locomotiva nu are cuple. Cisternă ZAS, CFR Marfa. Telic 76652. Acest vagon a mai fost. L-am prins când m-am apucat de trenulețe în noiembrie 2016, dar n-am vrut să-l cumpăr. Aveam multe alte priorități înainte de a-l cumpăra pe acesta. Aha. Gata. N-am desfăcut niciodată, deci nu știam cum se desface. E o cutie foarte mare pentru un vagon atât de mic. Niște accesorii. Vagonul ăsta nu m-a impresionat când l-am văzut prezentat. Să nu mai știu dacă l-am văzut prezentat, l-am văzut în garnituri. Pe canalul de YouTube Trenulețe Electrice. Mi s-a părut că e prea mic și griul acesta făcea să pară de jucărie. Hai mă, gigele. Opa, mamă! Ce ciudat, n-am mai văzut vreun vagon așa.
Wow! Are o greutate înăuntru. Ce chestie? Da, adevărul ăsta e. Celelalte cisterne sunt ușoare, sunt foarte ușoare. Și asta are greutate. Wow, ce chestie. Mamă, ce bine ai lucrat. Bun. Deci acest vagon e mult mai mișto decât pare în filmări. Întotdeauna îmi place când sunt surprins pozitiv. Foarte tare. Mamă, câte are pe desubt pe aici. Se potrivește locomotiva la culoare. Hopa! Hai, Gigele! Dă-i. Ăsta rămâne pe loc. Are greutate. Ce frumos rulează vagonul ăsta. Cu greutatea. E scurt, e foarte scurt vagonul ăsta față de celelalte cisterne. Dar e foarte frumos. O să pun o cuplă, folosesc penseta specială. Am scos cupla Fleischmann și pun una normală. Și mai punem una la loc.